Bun venit pe Tarot Lovers, la etalarea Ascendent, Lună, Soare în Fecioară. Haideți să vedem ce avem pentru voi. Dacă rezonați, atunci puteți lăsa un like, un comentariu sau poate chiar vă abonați. Să vedem ce avem aici pentru voi. Prima săptămână, împărăteasa. Cineva își revine financiar sau își repară casa, pentru că împărăteasa ține de Venus, Venus ține de casă sau poate vă reparați mașina. Nebunul. Un risc, ceva nou ce se întâmplă în viața ta. Treia săptămână, justiția. Ok, justiția. Sper să nu te implici în vreo dispută. Și a patra săptămână, regele de cupe, momente romantice cu persoana iubită. Haideți să vedem ce avem aici. La bază avem 4 de bâte și asta înseamnă exterior, 5 de cupe, împărăteasa. Deci, posibil pentru unii dintre voi, poate că aveți o oportunitate, să-i zicem, oportunitate străină, de o propunere de la o companie străină, da? Dar având în vedere că au 5-ul ăsta de cupe și Marea Preoteasă, ceva este aici care nu ne place. Și Regina de monede, 9 de spade. Ceea ce înseamnă că dacă vrei succes, înseamnă că tu ești cel care trebuie să muncești pentru tine. Ai o susținere. Deci ai o susținere, posibil de la locul de muncă sau șefii tăi, dar e doar atât, o susținere, adică nu te aștepta la o mărire de salariu pentru că nu se vede. Dezamăgirea asta cu 5 de cupe este pentru că, da, pur și simplu se recunoaște munca ta, dar nu financiar, nu în bani. Haideți să vedem acum ce avem aici. Cu siguranță te concentrezi pentru a perfecționa, să zicem, abilitățile tale să ajungi la acest succes. Și să vedem cu împărăteasa. Iar pentru unii dintre voi să știți că pot fi și călătorii. Dar aici justiția. Dacă eventual să presupunem că a fost ceva legat de un document legal sau guvernamental, ceva de genul acesta, da? Și a fost blocat în trecut. Prezența justiției vă spune că, de fapt, s-a dat la o parte acest blocaj și ceea ce voi ați așteptat, deci după jumătatea lunii, se finalizează. Împărăteasa. Soarele, tocmai vorbeam de guvern. Deci, este, aș spune, una dintre cele mai bune perioade pentru voi. Chiar dacă Mercur este retrograd, nu vă gândiți la Mercur retrograd, este o oscilare, reveniți întotdeauna la o idee sau genul acesta, da? Deci, te străduiești să eviți orice tip de schimbare nouă care nu ești sigur pe tine, dar în momentul în care avem soarele, asta înseamnă că vei întâlni, poate, noi oportunități. Dacă ai sfatul adecvat, dar tu ești omul care deja știi și te gândești pentru ceva, atunci poți să iei o decizie. Cu 9 de monede. 9 de monede, eu zic că este un câștig dintr-o investiție din trecut.
3 de monede. Deci este o investiție din ceva la care tu ai făcut în trecut. Sau poate că reiei ceva la care studiezi, educație, un curs, ceva de genul acesta, care te sprijină foarte mult în cariera ta, în creșterea veniturilor tale. Pentru că ai 9 de monedă și soarele. Nebunul în casa a doua, în săptămâna a doua. Mă gândesc la astrologie în același timp. Puterea, 10 de cupe, regele de bâte. Posibil pentru unii dintre voi, partenerul de viață să aibă o creștere în carieră. Pentru că este regele de bâte. 10 de cupe, să aveți un timp adecvat vouă. Și eu aș spune că în ciuda puținelor dezacorduri, aici este o lecție a egoismului, este semnul leului, să știți că este o relație foarte bună. Trebuie să luați doar cu răbdare, cu iubire și bunătate, totul. Asta face 10-le ăsta de cupe. Și cu siguranță cel care va fi promovat va fi partenerul sau partenera voastră. În a 3-a săptămână cu justiția. Aici avem regina de bâte și marea preotasă. Niște secrete, ceva la care poate chiar nu ați știut, dar eu spun să vă concentrați către ceva la care puteți să organizați înainte sau puteți poate să reveniți la niște cursuri. Este un mic efort. Regina de bâte, aici aveți regele de bâte, deci cuplu. Și marea preoteasă este ceva poate care nu ați știut că dă roade. Iar aici vă spune să căutați o soluție în orice. Deci, care este de fapt cauza respectivă sau rezultatele pe care nu le-ați avut. Fie au fost piedici din partea guvernului, fie au fost niște acte care trebuiau să iasă, pentru că marea preoteasă și judecata vă pune de fapt în dilema aceea pentru a rezolva problemele respective. De aceea este și un Mercur retrograd în care vă spune rezolvă problemă. Se repetă și având în vedere că voi aveți timp prima săptămână soarele, înseamnă că e posibil să fie un statut cu cariera, șeful vostru, fie legat de guvern, care se rezolvă de fapt. Și fiți foarte atenți că împărăteasa cu 9 de monede poate arăta de fapt și o investiție în bijuterii, îmbrăcăminte, reparații, renovări ale casei, articole de lux, mobilier de uz casnic, pentru că asta vă arată. Poate fi o oportunitate prin care voi să câștigați o sumă mare de bani și să ducă la acest ceva. Și e posibil să aveți tendința să cheltuiți, dar fiți foarte, foarte atenți. Sau poate fi o investiție pe care o faceți cu 3-ul ăsta de monede. Regele de cupe, 10 de bâte, se termină ceva greu. Wow! Se termină ceva greu. Obstacole pe care le-ați avut, fie în relația voastră, fie în deciziile pe care le luați. Asul de cupe este
romantismul, iubirea pe care vă purtați. 6 de cupe, wow! Posibil chiar să apară cineva în viața voastră din prieteni vechi. 10 de monede sau posibil ceva care voi ați făcut, ați investit în ceva înainte, acum vor veni de fapt acești 10 de monede. Ce ar trebui să știm despre 2 de cupe ca asociere? Deci voi pune separat întrebarea respectivă pentru că nu are de-a face cu ceea ce este aici subiectul. De ce? Pentru că se repetă acest 2, adică 2 de cupe și gemenii. Se repetă și vrem să știm dacă o asociere este binevenită. Cavalerul de bâte nu este binevenită. Deci dacă eventual vi se propune o asociere, să nu intrați într-o asociere de afaceri. Cel care vă susține este numai partenera voastră de viață. 4 de bâte, 8 de monede. Deci mulți dintre voi cu siguranță reluați niște cursuri pe care le-ați avut înainte. Ceva la care voi trebuie să învățați și reluați. Și 10 de monede este de fapt ceea ce vine ca profit în viața voastră. Posibil unii dintre voi să fie un câștig neașteptat, dar ceva aici, sau poate chiar dintr-o moștenire, pentru că se termină ceva greu. 10 de săbii, steaua și carul. 10 de săbii, steaua și carul. Deci, cei care vreți să faceți un împrumut pentru o mașină sau chiar pentru o casă, nu vă sfătuiesc să o faceți în momentul ăsta. Chiar dacă sunt niște bănuți puși deoparte. Să vedem 10 la sta de spade. Ce vrea să ne spună? Justiția. Ceva ce ține de legalizat. Spânzuratul și împărăteasa și asul de bâte. Asta înseamnă că vei pierde ceea ce ai câștigat în prima săptămână. Și mai mult decât atât. Aici este un compromis. Deci, cei care poate doriți să cumpărați o casă, vă sfătuiesc ca după 15-16 iulie să evitați, chiar dacă este cea mai bună oportunitate pe care voi o vedeți, pentru că aici se vede cu totul altceva. Va fi un sacrificiu la care veți realiza că nu trebuia să o faceți. Asul de bâte, 8 de spade, 7 de monede și moartea. O răsturnare de situație în momentul în care luați o decizie care trebuie gândită la rece. Deci, cu alte cuvinte, nu se fac mari schimbări. Pentru a fi păstrați acești bani, împărăteasa, abundența, 9 de monede, nu faceți nicio investiție luna aceasta, aveți răbdare și nu intrați în niciun tip de afaceri cu altcineva. Orice oportunitate nouă care vine trebuie bine gândită. Ceea ce ar trebui voi să faceți este să puneți deoparte acei bănuți, să nu cheltuiți și 8 de monede este un studiu sau ceva care revine pentru a revizui, să presupunem. Presupunem că scrieți o carte, revizuiți acea carte pentru că aici aveți 9 de monede, 10 de monede, soarele și de 2 ori împărăteasa, ceea ce înseamnă că va fi ceva extraordinar de frumos pentru voi, curând, nu acum, este un efort care se face și va fi după această lună.
Fecioarelor, este exact timpul în care voi trebuie să revizuiți ceva, să depuneți un pic mai mult efort, pentru că e cea mai mare surpriză din viața voastră. Deci nu investiți acum. V-aș spune să investiți după ziua voastră. Deci, mai aveți răbdare. Acum este timpul doar să adunați și să vedeți singure despre ce este vorba, ce puteți să faceți. Opt de primăvară este stresul pe care noi l-am văzut aici cu un 8 de spade, vedeți? Pentru că niște evenimente schimbă ceva, dar aveți un succes extraordinar în momentul în care știți să faceți multe lucruri deodată, da? E un succes neașteptat. Iar aici, roata, un noroc extraordinar. Deci, este noroc, e posibil să fie o călătorie, e posibil să cumpărați o mașină, dar cu siguranță este un mare, mare noroc în viața voastră. Nu-l lăsați să treacă pe lângă voi. Veți avea acea senzație, lăsați intuiția să vă vorbească, pentru că cu siguranță până la sfârșitul acestei luni aștept comentariile voastre. Sincer, aștept comentariile voastre. Fecioarelor, cărțile vorbesc de la sine. Chiar nu știu ce titlu să pun la acest videoclip. Vă doresc mult succes, aveți încredere în voi, zâmbiți și mergeți înainte, pentru că acum este momentul în care voi trebuie să aveți aceste semne. Da? Numai bine, la revedere! Este momentul vostru.